Uh, Sunt înapoi. Abia ce am ieșit din duș și am zis că aș vrea să filmez așa, în halat. Și da, sunt înapoi. Mi-am găsit inspirația și motivația de a filma și a crea și a posta din nou pe YouTube. Asta pentru că sunt foarte, foarte entuziasmată pentru că urmează o perioadă, Doamne, urmează o perioadă superbă, cea mai frumoasă perioadă din an și pe care cu toții o așteptăm. Și da, m-am gândit și îmi propun și îmi doresc tare mult să filmez Vlogmas anul acesta. Toată luna decembrie, Doamne, sper să reușesc să postez, o să încerc și o să fac tot posibil să încerc să postez zilnic vloguri, așa cum, pentru că despre asta este Vlogmasul. Și da, o să am foarte multe lucruri de vă arătat, de filmat, foarte, foarte multe, urmează o perioadă foarte frumoasă. Și da, dar vlogul acesta am zis să fac o mică introducere. Vlogul acesta este despre altceva, wishlist. Vreau să fac wishlist, ceea ce îmi doresc eu de Crăciun, wishlistul meu. Și sper din suflet să vă inspir și pe voi, să fie un lucru măcar din toate pe care o să vi le prezint. Măcar un lucru să vi-l puneți acolo pe lista voastră de dorințe, ceea ce vă doriți de Crăciun. Și da, o să vă las și imagini, ca să vedeți exact la ceea ce mă refer, la ceea ce îmi doresc. Și da, am aici imaginea pe care o să o și pun ca... Doamne, nu-mi vine cuvântul acum. Pe YouTube, imaginea principală. Și da, o să încep cu Polo. Este un brand care îmi place foarte mult. Îmi doresc anul acesta să reușesc să-mi cumpăr pijamaua aceasta de la Polo pe roșu. Știu că au mai multe culori, însă mi se pare, nu știu, deci mie nu-mi place culoarea roșu, însă pentru Crăciun și perioada asta aș purta doar roșu. Adică, nu știu, mi se pare, Doamne, e o culoare superbă. Și da, îmi plac foarte mult pijamele acestea pe culoarea roșu și mi le-aș dori, din suflet. Bun. Tot de la Polo, vreau șosetele acestea, sau nu neapărat acestea, dar orice șosete, orice pereche de șosete care să aibă ursulețul acela pe ele. Deci sunt superbe, cred că sunt atât de confortabile și I love it. Bun. Acum, unele lucruri le-am folosit, le am, doar că pe alte culori, și e vorba despre mumbuți pe care îi am tot joși. Știți că sunt joși până la gleznă și mai sunt și până la genunchi. Aia până la genunchi nu-mi plac. Mi se par, nu știu, pe lângă că, adică sunt destul de sufocanți și te încălzești și îți transpiră picioarele în ăștia joși. Deci nu pot să-mi imaginez cum e în ăia mai lungi, gen până la genunchi. Așa că anul acesta îmi doresc să-mi cumpăr tot joși pe culoarea negru. O să vi las aici să-i vedeți. Sunt superbi. Vă spun sincer că, deși i-am de vreo 2 ani sau 3 ani, nu știu de când i-am, dar nu i-am purtat deloc. Am trecut, nu i-am purtat absolut deloc, pentru că nu am avut zăpadă. I-am purtat doar în primul an, când am venit noi aici. Atunci locuiam undeva la periferie și am avut o iarnă superbă și doar din aia puteai să poți, adică, na. Și era și frig și na. Un lucru care nu-mi place este că transpir foarte tare în ei. Deci foarte tare transpiri. Chiar dacă ai o șosetă subțire, nu știu,
transpiri. Dar sunt superbi. Așa. The North Face. Îmi doresc geaca aceasta pe culoare albastru, un albastru închis, este superbă. O am, este exact la fel, doar că a mea este pe maro și îmi doresc o geacă mai să fie închisă la culoare, pentru că am observat și la asta a mea. E un maro nici deschis, nici închis. Dar se vede imediat dacă dai cu ceva pe ea și se pătează imediat și se vede. Se vede. Asta mi-aș dori o geacă închisă la culoare și îmi place foarte mult asta. Știu că mai au și un albastru foarte, foarte frumos și deschis, dar e un albastru spre alb și, nu știu, mi-ar fi imposibil, cred că, să o întrețin, nu știu, să am grijă, dar trebuie să fiu tot timpul atentă la ce fac, nu fac. Bun, capitolul papuci, mai îmi doresc o pereche de UGG-uri. Da, mie nu-mi plac, nu mi-au plăcut niciodată, mi se par... ok, dacă nu e zăpadă poți să-i porți. Știu că sunt și mai înalți și mai de iarnă, să zic așa, dar mi se pare că nu poți să-i porți dacă este zăpadă. Asta e singura culoare care îmi place. Da, nu mi-aș dori alte perechi de UGG-uri care să aibă o altă culoare. Asta, deci culoarea asta mi se pare, Doamne, superbă. Am ceva cu cuvântul superb, dar da. Și nu știu dacă o să pot să-i port. Vedem dacă o să avem o mare zăpadă sau nu. Dar îmi plac foarte tare. Și dacă nu o să pot să-i port în caz că îi primesc sau așa, o să port la toamnă. Deci da, mi-aș dori. Bun. De la Rhode, Hailey Bieber. Îmi doresc să testez produsele ei. Știu că toată lumea acum este cu încearcă să le cumpere, să le încerce. Știu că sunt foarte bune. Adică din ce am văzut pe net, asta nu știu, nu le-am încercat. Însă chiar îmi doresc să le încerc. Nu știu sincer dacă noi în Suedia le avem, nu le-am văzut, dar nici nu m-am uitat special să văd dacă le avem. Nici nu știu dacă pot să le comand de pe site-ul Rhode. Sper că pronunț bine. Deci dacă aș putea să le comand de acolo și să-mi vină aici, ar fi super, nu știu. Dar îmi doresc, cel mai mult îmi doresc husa pentru telefon, care are un glos de buze, cred. E minunat de frumoasă, e foarte, foarte frumoasă. Așa. Pijamale. Skims. Deci anul ăsta au, Doamne, mi se pare că au niște pijamale superbe. Totul e superb la mine în minte. Deci au niște pijamale, Doamne, deci chiar îmi doresc să-mi cumpăr o pereche de pijamale, să primesc, să cumpăr, nu știu. Deci îmi pun, chiar o să rămână pe lista mea de Christmas. Și sunt sigură că sunt foarte, foarte confortabile. Știu sigur că au un material foarte, foarte bun și confortabil. Așa. La capitolul creme și chestii de corp, îmi doresc să-mi recumpăr cremele de la Sol de Janeiro. Eu le-am folosit, doar că după o perioadă, pentru că le-am folosit foarte mult, mi se părea că mirosul, doar cremele le-am folosit, mi se părea că mirosul, nu știu, e ciudat și cumva nu mai simțeam mirosul adevărat al cremei, al brandului, să zic așa, nu știu. Sau m-am plictisit eu sau, nu știu. Însă era același miros și nu mai îmi plăcea pur și simplu. Dar îmi doresc să le am. Mi-aș dori să încerc și scrub-ul sau chestii de duș. Deși la chestiile de duș eu folosesc acum Rituals. Și nu știu nici nu știu de ce am mai folosit în trecut, dacă am mai folosit. Pentru că eu cred
că la cremele sau, nu cremele, gelurile de duș scumpe, deci stați așa să vă explic mai simplu. Nu mi se pare în regulă, adică eu nu prefer să nu investesc în geluri de duș sau chestii, tot ce ține de duș. Prefer să nu investesc în chestiile astea. Prefer mai bine îmi cumpăr loțiuni sau creme sau parfumuri de corp. Pentru că în mintea mea și, cum vă spuneam, pentru că folosesc și Rituals la duș, spumele lor de duș, nu persistă mirosul și sunt scumpe, așa că aș prefera să-mi cumpăr, să dau banii aia pe o cremă care știu că o dau după duș și aia stă, adică persistă. Nu e ca gelul de duș. Deci da, cremele de la Sol de Janeiro. După am de la Victoria's Secret, deci m-am plictisit să văd peste tot și să aibă numai parfumurile și cremele alea obișnuite pe care le știe toată lumea. Vreau să-mi cumpăr ceva nou, vreau să găsesc ceva nou. Deci da, vreau să încerc și parfumurile lor, nu știu. Bun, o să încerc să mă mișc puțin mai repede pentru că mi se descarcă camera. Bun, am pe listă și Dyson. Mi-aș dori Dyson pe culoarea roșu dacă e posibil. Deci, Doamne, am văzut niște poze pe Pinterest, ador din suflet, superb, superb. Și am văzut că e foarte bun și n-am. Dyson și ceea ce mai îmi doresc sunt bluzele de la Polo. O să încerc să văd dacă, adică oricum vă las imagini, dar sunt bluzele acelea cu ursulețul. Și mi-ar plăcea să am și eu. Cred că se combină și cu cămașă, nu știu, îmi plac foarte, foarte mult. Și eu nu prea port bluze din așa, din material gros. Nu știu, mi se pare că mă sufocă. Nu suport materialul, mă mănâncă pielea, nu-mi place pur și simplu. Însă, bluzele astea cred că le poți combina cu o cămașă pe dedesubt și ar fi ok pentru mine. Deci, da, mi-aș dori o bluză de la Polo, așa. Și ce să mai... Cred că atât, cred că v-am spus tot. Da, astea sunt. Da, astea sunt. Sper să ne vedem în fiecare zi, în fiecare vlog, să fac vlogmas. Și da, o să postez videoclipul acesta o să fie primul clip, pentru că, adică așa sper, o să văd la editare, dar așa îmi propun să fac, pentru că în restul zilelor aș vrea să postez ceea ce fac în decembrie, în fiecare zi din decembrie, nu să postez din, nu știu. Deci, da. La noi este foarte frig. Foarte frig. Am avut azi noapte 7 grade. Doamne, abia aștept să ningă. Noi am făcut deja și bradul. O să filmez într-un alt clip. Și da, este totul înghețat și abia aștept să ningă și, Doamne, abia aștept să postez, să mergem să ne plimbăm, să fac multe vloguri, clipuri. Abia aștept. Abia aștept. Vă pup! Și ne revedem data viitoare.